Este exact ora 9 și 15 minute și în dimineața aceasta v-am promis că o să vorbim cu Carmen Șerban, care îi dăm binețe. Bună dimineața, ce faci? Bună dimineața! Cum Uite, ești? bine, vă așteptam. Și Am, noi pe tine te așteptăm am cu mare, pregătit un mare drag. drum. Mulțumesc, Irin. Carmen, uite, vreau să te întreb, noi am mai vorbit aici la Radio Românul de foarte multe ori, dar vreau să le aducem aminte ascultătorilor Radio Românul și celor care poate nu ne-au auzit atunci când am vorbit despre începutul carierei tale. Cum a început cariera ta muzicală și ce te-a determinat să rămâi în muzică? Păi aș putea să încep spunând următorul lucru. Nu m-ați anunțat de tema asta, nu m-am pregătit, dar o iau așa. O știi? O știu, da. Primii ani în care am cântat, deci eu am cântat 10 ani până am luat primii bani. Exact, am și Wow. versul într-o melodie cu Mhm, această tematică. Deci am cântat din hobby. mhm, Am început pe la 16-17 ani, am făcut 2 ani de canto popular la, mă rog, o casă de cultură în Timișoara, mhm. un profesor Așa cum Horia se făcea atunci, presupun. Coșta, da, cum se făcea atunci, dânsul era în vârstă atunci, sigur nu mai este printre noi. Îi sunt veșnic recunoscătoare pentru că a, mi-a oferit ocazia, trebuia să merg de 2 ori pe săptămână la curs și mergeam zilnic și mergeam Wow. și dimineața și după amiaza și tata nu era de acord să cânt și mergeam câte 5 stații de tramvai dus, 5 întors pe jos, de 2 ori pe Wow. zi. Da, și nu am luat bani timp de 10 ani, unde munceam eu la fabrica de pantofi, apoi am făcut pâine, ce am mai făcut eu, Mhm. contabilitate și alte meserii și embargo am făcut, mă, că era erau vremurile Da, acelea. da, da. Da, și adunam bani și tot îmi puneam așa într-un dulap sus, sub haine, știi cum na, se face. Da. Am văzut și eu de la mama, de la bunici, de la... Și mi-adunam bani pentru că era scump să faci Acum asta. nu mai poți să faci asta, Carmen, că nu te lasă banca. Da, da, da. Putem, dacă vrem, putem. Da, și adunam câte 15.000 de lei. Pe vremea aia erau foarte, foarte mulți bani. 15. Da. Erau cum ar veni acum, mă rog, cam tot așa vreo. Sau puțin mai mult, că era banul Mhm, avea mhm. mult valoare atunci. Asta am făcut. Apoi am făcut liceu de muzică, apoi am făcut, mă rog, facultate de jurnalism. Și ți era foarte clar că vrei să rămâi în muzică. Nu, nu. Nu Nu. mi-era deloc clar și nici nu speram și nici nu credeam că o să ajung vreodată cunoscută și iubită de un public atât de numeros și de fain la Mhm, suflet. mhm. Și care a fost momentul Tocmai acela în care ai simțit cu adevărat că ai reușit și că chiar vrei să-ți faci un nume în industria muzicală și ai zis gata? da, n-am avut nicio șansă la Timișoara. Aveam piedici foarte mari de la casele de producție bine cunoscute din Timișoara. Mhm, Nu reușeam să acced nici măcar un anunț în ziar, știi? Numai mhm, dacă voiam mhm. să pun la morg sau eu știu. Doamne ferește, Deci da. era, cum să zic, așa, o mafie, ca să vorbim pe românește, Da, da, da. la Timișoara mai mare decât la București și în zilele de astăzi este aceeași, se întâmplă același lucru cu artiștii valoroși, nu un cap de non-valori care vor să cânte și, mă rog, mă refer non-valori când nu ai voce și tu te străduiești și vrei să faci o carieră muzicală doar pentru bani. Mhm, Da. Acum eu nu critic, nu judec pe nimeni, avem artiști foarte, foarte buni care până la urmă, slavă internetului, uite, au reușit să pătrundă în sufletele oamenilor, chiar dacă nu sunt lăsați de televiziuni. mhm, Televiziunile, observ că sunt tot mai puțin în atenția publicului, pentru că este multă manipulare și multă minciună și, mă rog, alte mhm, chestii. Dar eu nu sunt supărată pentru că toate piedicile pe care mi le-au pus la vremea aceea, cei din zona respectivă, Timișoara, m-au împins către București, m-au împins către o zonă unde am fost validată și acceptată pentru darul meu de la Dumnezeu, pentru pregătirea mea educațională în muzică și așa mai departe. mhm. Și până la urmă, după vreo 10-11 ani am reușit. Deci dacă nu m-a primit nicio televiziune în Timișoara, m-a primit cu porțile deschise Antena 1 la vremea respectivă, Telorobingo Show, cum era cea În mai ce tare. an? Îți aduce aminte? Era undeva prin 990, 1998, cred că era aproape de 98. anul 2000, da. Și eu Mhm, începusem să cânt puțin dinainte de Revoluție. Deci, am după înțeles. Și ani îți ăștia. aduce aminte de primul cântec lansat așa și impactul Da, major pe care era l-a cu avut ăla asupra... cu Cornel și cu Romică.
Râde lumea de se strică, fac glume la telefoane, dau dolari, mașini, milioane. Ăla a fost bun. Eu am avut foarte multe melodii care au intrat la sufletul oamenilor pe zona mea de Timiș, de Maramureș, de Drobeta sub Turnul Severin, Caransebeș, dar nu reușeam să trec de jumătatea țării încolo. Da, da. Nici măcar până la Sibiu, unde mama e sibiancă, nu Mhm. ajunsese muzica mea. Na, dar Dumnezeu a făcut Eu posibil. n-am știut că mama ta e sibiancă. Ba da, este de Oh, la Doamne. mare. Mă rog, ea e născută la Migdala și crescută de mică la Șura Mare. Și voi sunteți tot de acolo. Da, Da. exact. Da, mama e sibiancă și tata este bănățean. Dumnezeu Mhm. să ierte, tata s-a dus acum 5 ani, dar mama este încă bine, sănătoasă, ne bucurăm să o avem cât mai mult timp de Dumnezeu. Doamne ajută, Doamne Da, ajută. Carmen, ce da. înseamnă pentru tine să participi la festivalul românesc organizat de Ziua Națională a României aici, în Hai, străină, în Madrid, în cazul acesta? da, mereu am fost pe lista voastră și pentru acest lucru vă mulțumesc cu inima, cu sufletul, pentru că mă validați în, știi cum e, oricât de bun artist ai fi, dacă n-ai avea un om care să te cheme să te pune pe scena respectivă, na, contează foarte mult ce faceți voi pentru mine și implicit pentru românii care sunt în Spania, în Madrid, că sunt sigură că vin și mulți din afara provinciei, da. Vin, să știi că Da, într-adevăr ne-au da. spus foarte mulți oameni Și din afară că vor veni. cred că noi suntem undeva pe la 7-8 colaborare, lucru Nu pentru mai care știu. mă simt onorată și fericită și vă mulțumesc cu recunoștință. Să vă binecuvânteze Dumnezeu și să Doamne faceți ajută, pe mereu, tine la fel. în martie, pe 3 martie au fost 18.000 de oameni. În Da, 2021, când imediat după Revoluție, au fost, după Revoluție, pardon, după pandemie, exact. A au fost fost o revoluție și aia. a fost o revoluție și aia, da, vorba ta. Au fost 25.000 de oameni. Domnul Nicu Dendiu a zis asta, nu am aproximat eu Da, da, niciodată. da. Pe parcursul întregii zile așa trec, Da, într-adevăr. acum, duminica aceasta, pe 1 decembrie 2024, începând cu ora 12:30, să anunțăm oamenii, o să sărbătorim din nou împreună Ziua Națională a României în Torrejon de Ardoz, nu? În Torrejon de Exact, da. Ardoz, poligonul industrial, Las Las Monjas. Monjas. Ia uite cum ai învățat-o. Așa, Bravo! așa, adresa Excelent! Cale Tropico numărul 6, parcă, da. Calea Asta nici eu nu tropicală. mai știam. Da. Deci în același loc, practic, nu? Exact, exact, exact. Da. Dar acolo unde ne place nouă să ne dăm întâlnire. Da, acolo unde ne place nouă să ne dăm întâlnire. Și știu că și pe 3 martie pe 2 martie a fost ziua mea, pe 3 martie am cântat la festival de ziua mamelor și a femeilor. A fost Cu foarte tot inclus. uh, îmi zicea Nicu Dendiu, zice, hei, s-a terminat programul, poți să te dai jos, îmi făcea semn și Pleacă acasă. am mai stat, cel puțin jumătate de oră am mai stat în plus, pentru că dacă vezi că oamenii nu pleacă și stau acolo, cum Dumnezeu să pleci, să te dai jos, numai că ți s-au terminat melodiile din playlist. Mhm, mhm. Da, eu am Și melodii în playlist, slavă Domnului, am să stau și 7 ore, da. am înțeles. Carmen, dar tu te pregătești pentru un eveniment din afara României într-un alt fel decât o faci pentru unul în România? Adică în piesele, mă gândesc că te gândești așa un pic cam ce vei cânta, dar o faci în mod special pentru cei Întotdeauna din îmi fac un afară? playlist. Am folderul meu, folderul Târgu Jiu, folder Madrid, folder Londra, da. Însă, de multe ori, folderul meu nu coincide cu doleanțele, Mhm. preferințele ascultătorilor sau, mă rog, nu că nu coincide. Ei sunt Se nerăbdători să le schimbă. cânt mai repede melodia Luca Luca și Luca Luca e în al doilea program. Și atunci eu le fac pe plac. Mhm, mhm, Mă pliez după cum vor oamenii, că și la nunți, și la botezuri, și la aniversări, și da, programul este diferit la un concert, cum și la o aniversare de altfel, cum mhm, și la o nuntă, nu poți să cânți la o nuntă, adică la botez mai cânti, dar la o aniversare e mai greu să cânti Nașule Măria ta, mhm, numai dacă îți nănași acolo, dar este, într-adevăr, repertoriul e puțin diferit, dar eu le cânt oamenilor tot ce vor, da. mhm. Am nimerit concerte unde au strigat unul din mulțime, cântă și mie aia din Banana și Lămâria ta. Nu, păi am cântat omului, ce să... Mhm, mhm. Am Da. înțeles. Și, Chiar până Carmen, și lui acolo, la spectacol și se uita și voia să-i onoreze până și lui. am Da, înțeles. Tu da, călătorești mult în străinătate și ai prieteni în diaspora. Cum da. simți că românii din străinătate păstrează tradițiile românești? Ai văzut
cu Da, siguranță, cum o le fac. păstrează. Să știi că eu când mă duc în străinătate, cumva românii sunt români și în străinătate. Eu zic că oriunde este un român, acolo este România. Așa spun eu. Pentru că ei mă Mhm. așteaptă cu slană, mă așteaptă cu ceapă roșie, ce știu ei că îmi place mie, mă așteaptă cu ciorbe, că eu sunt ciorbară și mămăligare, și ceapă roșie și ardei iute. Cam asta, cu asta mai mulțumit. Mă așteaptă cu sarmale moldovenești, maramureșenești, din toate zonele Mhm. oltenești din Sibiu, de pe unde merg la ei și mai mă invită la masă, că sunt adesea invitată în casele lor, la mesele lor. Și mi-am dat seama că ei nu mă așteaptă dacă mă duc în Franța, nu mă așteaptă cu mâncare franțuzească și dacă mă duc în Spania, nu mă așteaptă cu mâncare spaniolă. Acum recunosc, Nicu, eu m-am mai dus și la câte un restaurant spaniol să arate și... Dar a fost frumos și acolo, mi-a plăcut, da. Însă, în general, ei țin de tradiții și cumva făcându-și mâncăruri tradiționale românești, cred că se simt și mai Mhm. mult, sau un pic mai mult ancorați către casă, către uh, zona unde sunt și că alături de familie și de locul Am înțeles. care, Uh, care ai la un fost și le este dor, clar, le este dor. clar. Altfel Mhm. n-ar face, știi? Ai Altfel ar fost zice, tentată, las că m-am săturat de... știi? Da, da. scuze. Tu ai locuit la un moment dat în străinătate. Ai fost tentată în ultimii ani să te întorci, să te stabilești undeva în străinătate, în afara României? Nu, eu am rezidență permanentă în Anglia, dar nu am locuit așa permanent. Mhm, mhm, Uh, E adevărat, mă duc foarte des. Am adresa la o familie foarte cum se cade și care sunt prieteni buni, cum ar veni, dar încă nu mi-am cumpărat ceva acolo și nu am plecat. Era o idee, dar nu am plecat pentru că tatăl meu era foarte bolnav și eu alergam de 2 ori pe lună de la București până la Timișoara să stau câteva, cum aveam un pic liber, cum ba în mașină, ba în avion, mă urcam și fugeam către casă. mhm. Dar de 5 ani de zile tata meu a fost bolnav 16 ani, deci a fost foarte urât Lung. Mhm. și tristă Procesul, da. Mhm. procesul. Da, mulțumesc de sprijin și nu, n-am mai continuat, dar continui să merg des, continui să am activități foarte multe în Londra și da, sunt fericită, așa ca să Dar zic. să rămâi, nu. Să rămâi de tot, nu. Să rămân de tot, nu știu dacă aș rămâne, știi de ce? Pentru că eu am aproape, și nu mă laud, chiar am aproape 2 milioane de kilometri conduși de mine, eu la volan. Cu mașinile mele am aproape 3 milioane, mă apropii de 3 milioane. Foarte mult am condus la viața mea și mi-e greu să mă pun la volan pe dreapta, nu. Asta e. Da, cred, După, cred. după 12 ani de Londra, ca să zic așa, mers, venit foarte des, adică merg de câteva ori pe an și uneori stau și o săptămână și două. Eu și acum, când sunt la semafor, nu știu în care parte să mă uit, deși stau Da, da, da. foarte bine cu orientarea în tot restul lumii, dar numai la Londra sau în Anglia nu, pentru că ei au cu volanul pe dreapta, semafoarele sunt exact opuse nouă și Da, da, o viață întreagă te-ai învățat să fii într-o da, direcție. circulă pe stânga, volanul pe dreapta, nimeni nu mai înțelege nimic din Da, ce e nu mai acolo. da și mereu mă uit și în stânga, mă uit și în dreapta, nu. Am Mie înțeles. îmi place România, eu iubesc România. La un moment dat, da, a fost gândul și cine știe, poate într-o bună zi eu să-mi cumpăr ceva și în Anglia, pentru că, mă rog, cumva să-mi concretizez statutul de rezident, dar România rămâne România. M-am născut aici, Casa ta. da, e casa mea și nu o zic doar așa ca să par Mhm. poteată. Efectiv, eu iubesc România. Îmi place foarte mult să merg în afara țării, îmi plac călătoriile la nebunie, însă de fiecare dată când mă întorc și când mă dau jos din avion sau din mașină, respirarea de România așa, parcă Da, respir. probabil este și din cauza faptului, Carmen, pentru că tu călătorind deja de foarte, foarte, foarte mulți ani, ai văzut evoluția economică a României, ai văzut parcul auto, bunăstarea oamenilor care este absolut vizibilă în România ultimii a ani. evoluat foarte mult, chiar dacă se Clar. crește ceva în afară. Însă, na, eu îi înțeleg pe românii de afară, că din afara țării stabiliți pe acolo, că uh, își doresc să mai stea, pentru că încă nu câștigă toți oamenii la egalitate Mhm. acela buget sau un buget care să fie consistent încât să poți trăi bine, pentru că în România cumva prețurile sunt mai mari decât în Spania, decât în Londra, decât la produse. Și
încasările sunt mult mai mici, la omul de rând mă refer. Acum Da. că eu mă descurc și o parte, dar chestia asta ar trebui să existe pentru toată lumea, nu numai pentru noi. Exact. Să știi că însă în România există, numai că oamenii sunt departe de case, sunt foarte mulți oameni care sunt plecați în diaspora și au locuința lor cumpărată în România. Ăsta este marele nostru Toată avantaj. casă în România. Toți. Pentru că Exact. îi văd la anunț când merg în Maramureș, Absolut. în zona Sibiului, în zona Moldovei. Toți au și n-au în străinătate case cum le au în România. Deci, în momentul Sau în n-au care... deloc, sau trăiesc în chirie. Să știi că am vorbit cu foarte mulți Da, oameni care foarte spun mult că pe se scutire. întorc, s-ar Da. întoarce sau se întorc pentru că nu-și mai pot permite să plătească chiria, când de fapt locuința lor din România stă goală. Ori să ai o Absolut. locuință Și plătită n-ai să este vezi deja un un român. avantaj enorm. Corect. Și n-ai să vezi un român că își construiește o casă la fel de mare și de pompoasă și de frumoasă în afara țării cum o construiește România. Cu Deci asta e siguranță. constatarea mea. Aici în România au și lifturi în casă, au și... Deci sunt Exact, da, se vede. undeva așa Bunăstarea cum este palpabilă, într-adevăr. Și chiar vorbeam zilele trecute cu cineva care îmi spunea că a călătorit, nu de naționalitatea română, dar zicea că a călătorit într-o multinațională, a călătorit foarte, foarte mult în Europa în ultimii ani și a văzut cea mai mare evoluție în România și mai ales se vede prin parcul auto, că este enorm. Dacă nu cunoști România foarte bine, România profundă, îți dai seama doar din mașinile care circulă pe toate străzile din toată România, de la sat până în cele mai mari orașe. Se Da, vede eu asta. cred că ne descurcăm în felul nostru. Românul a fost mereu descurcăreț. E bun la toate și asta nu e doar Mhm. o sintagmă, e pur și simplu un adevăr. Adică până și eu știu să fac pantoși, știu să fac pâine, știu să fac contabilitate, sunt regizor și scenarist acreditat de Ministerul Muncii și al Învățământului, sunt de vizier în construcții, mă rog, nu vreau să mă laud, dar chiar Nu, dacă nu, nu. Da. mâine n-aș mai Ai sunt foarte multe abilități. publice și SEAP, am făcut foarte multă școală, am făcut facultatea de jurnalism, master în comunicare mediatică și publicitate, toate le-am făcut la propriu, am luat medii toate peste 9. Am învățat pentru că, Doamne feri, nu știi uh, Niciodată. nu știi niciodată. Am o carte de muncă, aia Bordeaux, pe care o știe toată lumea din totdeauna, pe care am 29 de ani pe carte de muncă, Activitate. activitate, da. În Anglia îmi plătesc la fel Asigurări. dările de 12 ani. Deci eu nu sunt un om care, dacă mâine, Doamne feri, cum mai îmi scriu unii pe Facebook, când o să mai cânti, o să rămâi fiica ploi. Păi o să rămâi tu fiul ploi dacă asta îmi dorești, pentru că eu chiar am plătit dările la stat, chiar am o carte de muncă, chiar îmi plătesc an de an, pentru că, vezi, acum nu mai merge așa și în România, te caută ăștia. Absolut, sigur că da. Sigur, Da. așa se întâmplă peste tot, în toată lumea, cum este și Da. normal pe de o parte. Este și normal de pe de o parte și în primul rând nu o facem pentru statul român, nu o fac pentru statul român, cât o fac pentru siguranța bătrâneților mele, ca să zic. Absolut, absolut. Da. Carmen, îți Da. mulțumim tare mult. Îți mulțumim tare, tare mult. Abia așteptăm să te vedem duminică, Și să eu ne vă mulțumesc întâlnim și și să te invit pe auzim toți românii cântând. din Madrid, pe lângă Madrid, din toată Spania. Dacă aveți timp, de 1 decembrie vă așteptăm în Torrejón de Ardoz la festivalul dedicat Zilei României și a noastră, a românilor de pretutindeni. O zi minunată îți dorim. Mulțumesc mult, vă pup, la fel, pa, pa.